lasă-i să margă, bă, du-te mai departe. Așa, bă! Ai văzut dacă nu te-ai lăsat pe spate? Bele, nu cred că merg pe aia mare. Nu s-a echipat, amul, bă! Vrei să mai aibă corul și așa la ochi. Uite, vine răzvanul ăla. Uite de Bele, ce e Robi ce l-am învățat. Ce mamă, uite armă, Aer, doamne. Trage roba că te e, ei, mă. Vine-te, mă! Așa! Dar ce te lași pe tu? Da, pentru că nu are rost să mai rămână din jos. Hai, mă, ia tu, prea mă scop, mă. Mă, vezi că nu-i rău! Sau pe aia, jumătate să vinde ce face asta. Nu cred că nu-ți până. Hai, da, hai că vezi. Hai, da, să-l place. Lasă-vă, dacă nu n-a apărut din jos. Poți să oprești și să pornești iarăși, tot așa. Pe lângă voi! Dar eu nu, mă, eu nu. Dar nu sare. Eu mă mai duc o tură. Udanie, șansa